Cel mai mult. Avem în vedere că fără Dumnezeu nu se poate nimic. În seara aceasta am ales un subiect și Domnul să ne vorbească, nu unul, destul de dificil. Vom vorbi despre iad. Aș vrea să cunoaștem câteva lucruri pe care Sfânta Scriptură ne spune despre iad și aș vrea ca cei care n-au cunoscut lucrul acesta să ia la cunoștință, pentru că în viața aceasta sunt doar două drumuri. Este un drum care duce către cer și un drum care duce către foc, către iad. Sunt doar doi șefi. Unul care este stăpânul Universului, a toate Creatorul, a toate Știutorul și Ziditorul, care este Dumnezeul cel prea înalt și sfânt, și unul care este stăpânitorul lumii acesteia sau Satan. Și aș vrea să cunoaștem câteva din aceste lucruri astăzi. Hai să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu, care îl găsim în Sfânta Evanghelie după Marcu, capitolul 3, cu versetul 27. Nimeni nu poate să intre în casa unui om tare și să-i jăfuiască gospodăria, decât dacă a legat mai întâi pe omul acela tare, numai atunci îi va jăfui casa. Amin. Amin. Preiubiții Domnului, este un cuvânt tare, un cuvânt care nu poate să-l ducă oricine, de aceea astăzi știu că Dumnezeu va deschide inimile și mintea fiecăruia dintre noi, ca să înțelegem că acest cuvânt pe care Dumnezeu ni l-a deschis astăzi nu este un cuvânt al omului, ci este un cuvânt al Domnului. Amin. Mai întâi de toate vreau să vă spun, preiubiții Domnului și Sfântii Domnului, că legarea omului aceluia tare, adică a Satanei, este primul lucru care trebuie să-l facă oricine care vrea să jăfuiască o casă. Nu avem în vedere aici fapta în sine, jaful. Nu avem în vedere nici pe cel ce comite această faptă, ci noi avem în vedere însă cu totul altceva. Avem în vedere mai întâi să vedem când Satana, care e tatăl hoțiilor, tatăl minciunii, tatăl vicleniilor și al viclenilor, ca să cucerească teritoriul acesta al trupului meu, al vasului meu, trebuie mai întâi să mă lege. Trebuie să mă lege și mă leagă de ceva. Pe unii dintre bărbați îi leagă de anumite femei. De mai joasă factură, mai ușuratice și așa mai departe. Pe unele din femei le leagă de un anumit tip de bărbați. Și totul începe mai întâi la nivel de minte, la nivel de inimă și așa mai departe. Lucrul acesta se face cu cei slabi. Satana nu poate lega niciodată un om tare, după cum nici hoțul nu poate lega un om, un gospodar, un bancher sau mai știu eu pe cine, oricum. Decât după ce îl studiază, decât după ce îl cunoaște, îi știe programul, știe când e sigur, știe slăbiciunile, se folosește de slăbiciunile lui și leagă. La fel face și Satana cu fiecare dintre oameni. Am dat exemplu bărbaților și al femeilor că cel mai locvent, dar pe unii îi leagă de băutură. Și le ia mințile prin băutură. Și fac circ, și fac scandal, și distrug, și sparg, și bat, și schinghuiesc și așa mai departe. Alții le ia mințile cu drogurile și leagă. Și îi face dependent de el. Și sunt multe, pe alții de un anumit sport. Le face o idolatrie, dar nu mai interesează. Pe alții de o anumită muzică. Pe alții de anumite spectacole și așa mai departe. Alții banii. Pentru bani sare în sus. Nu contează. Dacă e nevoie să omoare pentru bani. Preobiții Domnului, vreau să vă spun că ne spune Sfânta Scriptură cu privire la bani că banii reprezintă iubirea de bani. Adică nu banul care alerg ca să-mi câștig existența. Nu de banul acela e vorba. Ci banul acela care mă face pentru el să fac orice. Să uit de mamă, să uit de tată, să uit de frate, de soră și așa mai departe. Numai de mult, de o lună de zile în România, unul și-a omorât sora care trăise cu un arab și avea vilă și avea bani și primea și-a omorât sora și i-a găsit la ea o groază de bani, aproape 200.000 vechi, care înseamnă 20 de lei. A
Atât a găsit și a omorât-o. Dar pe nu-l interesa fapta, Domnul, pe el îl interesa banii. De aceea, eu aș vrea ca în viața noastră să fie voia lui Dumnezeu. Amin, adică Doamne, toate amin. lucrurile eu să fiu ponderat. La un singur lucru Dumnezeu îmi dă dezlegare totală. La dragoste. Amin. Nu am în vedere aici dragostea dintre femeie și bărbat, dragostea dintre soț și soție, ci am în vedere aici dragostea de Dumnezeu, de cuvântul Lui și dragostea de cei din jurul meu. Amin. Pentru că va veni vremea și spune cuvântul lui Dumnezeu că vine vremea să ne întrebe pe fiecare ce am făcut pentru el, ce am făcut pentru casa lui, ce am făcut în viața noastră folositor și bun și pentru că să mă pregătesc pentru ziua aceea trebuie să ajung desăvârșit. Și cum pe pământul acesta nu este desăvârșirea, ci desăvârșirea este în cer, într-un singur domeniu Dumnezeu ne-a dat voie să fim desăvârșiți în dragoste. Dar dragostea nu oricare din ele, ci aceea agape, adică să-mi dau viața pentru cel de lângă mine. Eu vreau să vă spun că niciunul din noi n-a ajuns la acest stadiu spiritual. Și Dumnezeu să ne ajute să ajungem acolo. Amin. Dragostea agape, preobiții Domnul, numai unul singur a putut să o demonstreze, să o trăiască. Domnul Iisus Hristos. Glorie. Și lăuda să fie numele Lui. Amin. El a putut să facă lucrul acesta. Amin. Al doilea lucru, spuneam, legarea omului tare, ca să pot să fac lucrarea aceasta. Al doilea lucru pe care Satan îl caută, înseamnă, după ce l-am legat, înseamnă jefuirea casei lui. Jefuirea casei lui. Înțelegeți dumneavoastră? Și el, Satana, te jefuiește de toată averea care ți-a dat-o Dumnezeu. Să știți că Dumnezeu, când ne-a trimis pe pământ, ne-a dat o avere foarte mare, pe care noi până astăzi ne-am apreciat-o, că n-am cunoscut-o. Și unii din noi spun că sunt săraci, alții că sunt amărâți, alții că sunt blestemați. Fiecare își manifestă năduful și supărarea din interiorul lui într-un fel. Găsește un anumit cuvânt, o anumită explicație care să o dea să-și împace sufletul. Sufletul nu se împacă decât cu Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Amin. Dar omul... Și omul spune în sinea lui așa și se gândește, de ce ești eu așa? Dar de ce s-a întâmplat cu mine? Dar de ce din toți? Că uite, ăla e așa, ăla e așa, ăla e așa. Eu vreau să știți, pe iubiții Domnului, că Dumnezeu ne-a făcut pe toți cei mai frumoși. Amin. Fiecare dintre noi are în el o anumită frumusețe sufletească, spirituală, duhovnicească și alta care nu se vede, decât Dumnezeu o vede, și alta firească, trupească, așa, care se vede. Dumnezeu n-a dat rebuturi, Dumnezeu n-a făcut urâți, n-a făcut cocoșați, n-a făcut strâmbi, n-a făcut grași, n-a făcut slabi. Starea trupească este în funcție de starea spirituală. Dacă spiritual sunt defect și trupește sunt defect. Și vreau să traduc ceea ce am spus. Adică dacă din punctul de vedere al credinței, al cuvântului lui Dumnezeu, în inima mea nu sunt valorile morale care Dumnezeu a hotărât să mi le dea când m-a creat pe pământul acesta și mai ales când m-am întors către El, dacă m-am întors, dacă nu m-am întors, eu mai trebuie să mă întorc urgent către Dumnezeu, să iau hotărât pentru El, pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu că El ne-a dat pe fiecărora dintre noi să fim asemenea chipului Fiului Său. N-am în vedere aici un Alain Delon, n-am în vedere aici un Brad Pitt sau Angelina Jolie, nu. Și am aici în vedere să fim buni, blânzi, smeriți, cu dragoste. Acesta este chipul și asemănarea lui Dumnezeu, care face din mine un om urât frumos. Amin. Cine m-a urâțit? Păcatul. Cine m-a urâțit? Blestemul. Dacă ai avut păcate astăzi, poți să ieși din păcat, care aduce moartea, și să vii la viață. Amin. Dacă ai fost până astăzi sub blestem, astăzi ai ocazia să ieși sub blestem. Azi vom învăța să-L legăm pe cel tare, care ne-a stăpânit, și să venim la cel tare, care ne-a stăpânit și ne-a băgat în păcat și în blestem, și să venim la cel mai tare,
care ne eliberează de păcat, ne eliberează de blestem și ne aduce sub binecuvântare. Aleluia, glorie Lui. Amin, amin. Al treilea punct de vedere în acest verset spune că trebuie să ai o autoritate. Să ai o autoritate asupra întregii tale activități. Și să spuneți, da, eu fac ce vreau. Cine mă autoritar ca mine? Ajunge vremea când te stăpânește cel rău să nu mai ai nicio autoritate. Să faci urmește tot ce ți se spune. Ajunge vremea când crezi că ești tare, dar ești slab. Ajunge vremea când crezi că ești bun, dar ești rău. Și ajunge vremea când ești atât de slăbit și atât de batjocorit de cel rău când îți plângi de milă. Și vine Satana ca să te câștige și spune: du-te și pune-ți un las de gât. Ia cuțitul ăla și fă-te praf. Să vezi ce vor plânge de tine toți. Nimeni nu va plânge decât o oră, două. Dacă va curge vreo lacrimă. De regulă la cei care se vin și nu prea cur lacrimă. Și ți-a câștigat Satana sub. Deci, preobiții Domnului, am spus acum ceea ce face Satana cu noi. Ne leagă, ne orbește și face ce vrea din noi. Vreau acum să spun ce face Dumnezeu cu noi. Amin. Care e mai tare decât Satana și care este și creatorul lui. În Sfânta Scriptură ni se vorbește despre arhanghelii Mihail și Gabriel. Dar vreau să știți că numărul de 2 în Scriptură este un număr incomplet. În Scriptură, spune Sfânta Scriptură că funia împletită în 3 este rezistentă. Și avem Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, Sfânta Treime. Înțelegeți dumneavoastră? Și Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt au creat 3 arhangheli. Și au împărțit oștirea cerească în 3. Adică, armata cerească condusă de Mihail, armata îngerilor care sunt îngeri slujitori, condusă de Gavril, și armata cântăreților cerești, condusă de Lucifer. Lucifer era cel mai frumos și cel mai înțelept dintre îngeri. Atât de frumos că era plin, sclipea, scânteia ca pietre de iapsi, de sardonic. Și spune cuvântul Domnului: erai un pom înalt, mândru de crengile tale. În altă parte, erai un înger, un heruvim strălucitor, plin de pietre scânteietoare. Nimeni nu era ca tine de frumos, nimeni nu era ca tine de sus, dar te-ai îngânfat, spune cuvântul Domnului. Te-ai îngânfat. Și ai vrut să fii ca Dumnezeu. Voi fi ca Dumnezeu. Atunci, păcatul acesta de a ridica înaintea stăpânului capul, ca să fii ca el. Adică, vreau să vă spun de ce e păcat. Pentru că ceea ce am creat eu, cu mâna mea, vrea să fie ca mine. Niciodată nu poate fi lucrul acesta. Nu se poate face. În primul rând, că nu s-a creat o ființă Dumnezeu. Dumnezeu este veșnic, necreat de nimeni, este omniprezent, omniștient, e totul totului tot, în toate lucrurile. Spune la Cartea Romanilor, capitolul 1, dacă vrei să-L cunoști, îl vezi în lucrurile făcute de El, care ne înconjoară, îl vezi pe Dumnezeu. Și nu te poți scuza că nu l-ai văzut și nu l-ai cunoscut. Și atunci oamenii și îngerii încă sunt făcuți mai slab decât oamenii. Îngerii nu au puterea de creație. Oamenii au puterea de creație. Mă refer în primul rând la creații spirituale. Oamenii scriu povești, oamenii fac piese de teatru, filme. Pe urmă, mă gândesc la creația de artă. Oamenii pictează, oamenii sculptează. Și în al treilea rând, mă gândesc la creația pe care, cu ajutorul lui Dumnezeu, oamenii o fac, nasc alți oameni. Amin. Vedeți dumneavoastră? Îngerii nu fac așa ceva. Îngerii sunt niște ființe executante cu exactitate. Spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu a pus îngerul
Nimicitorul să întindă mâna și l-a întins mâna. 20.000 au murit. Și când David s-a smerit, a spus, trageți mâna înapoi. Și a tras mâna înapoi. A venit îngerul la Maria și n-a plecat de lângă Maria până Maria n-a spus, facă-mi se după voia Domnului. Și a venit îngerul la Zaharia și a spus, dar cum să se întâmple treaba asta? Și atunci îngerul a spus, vei rămâne mult. Îngerii nu se joacă, iubiții Domnului, noi ne jucăm. Noi mai ne gândim, ne facem un plan și după aia acționăm. Îngerul, când Domnul l-a trimis, face ce i s-a spus. Acestea sunt ființele care Domnul își găsește plăcerea în ele. Care nu sunt nehotărâte, ci care sunt hotărâte ca în Domnul să fie după voia Domnului. Mărire Domnului. Slavă ție, Doamne. Preobiții Domnului, începuți să vă spun de cele trei armate cerești. Vreau să știți că a treia armată, condusă de Lucifer, și-a urmat comandantul. Ca să vedeți câtă loialitate și câtă ascultare au îngerii. Așa să ne ajute Dumnezeu să fim și noi ascultători, dar în bine. Amin, amin. Ei au ascultat la rău de comandantul lor, dar noi să ascultăm în bine de comandantul nostru. Amin. Pentru că El e Dumnezeu oștirilor, iar noi suntem oșteni în armata Dumnezeului oștirilor. Am în vedere aici toți credincioși, mielușei, voițe și voi. Slăvit să fie Domnul. Amin. Dar ce se întâmplă când e o hotărâre? Vine Satana, fraților. La surori vine cu rușine. Cum să mergi tu cu bromoada aia în cap? Cum să mergi tu fără cercei și fără inele și fără lanțuri la picioare? Și fără cercel în buric? E posibil să mergi așa pe drum? E rușine. Adică ce vrea el să spună, fraților? Și vine și cu justificație. Mă, fraților, ce aveți, mă, cu surorile? Vine câte un predicator. Ce aveți, mă, cu surorile, mă? Mă, Dumnezeu se uită la inimă, mă. Da, mă? E cumpără tu, mă, o mașină fără cauciucuri. Și mergi cu ea. Sau fără volan. Așa e, Doamne. Adică, ia numai inima la sora. Trupul lasă-l acolo. Păi, mă, să soră cineva numai cu inima. Să se mai mărită împreună numai cu inima. Nu, frate. Dumnezeu te vrea întreg, dar să spună rost. Sau altfel, să duce unul să cumpere oi. Și îl duce unul, hai, uite, vânzarea am, hai la mine. Păi, frate, pe astea sunt oi. Sunt capre, mă, astea, mă, uite. Nu știi, nu fac deosebire între ăștia. Sunt capre, mă, dau inimă de oi. Înțelegeți dumneavoastră ce face Satana de oameni? Da. Am făcut această glumă și aceste chestiuni ca să putem să înțelegem exact ce vrea Domnul să ne spună. Amin. Și vă spuneam că îngerii că l-au urmat pe Lucifer și au pierdut calitatea de îngeri. Și au câștigat denumirea de îngeri negri sau demoni. Demoni, adică slujitori ai păcatului. Mai mult de slujitori ai păcatului. Rătăcitori de oameni care trag oameni în păcat. Pentru că vor să demonstreze că Dumnezeu nu l-a creat numai pe Lucifer greșit, ci și pe ei. Ori Dumnezeu nu l-a creat greșit. Dumnezeu l-a creat bine. Oricine l-a văzut, l-a admirat. El și-a pierdut credința, el și-a pierdut loialitatea, el și-a pierdut smerenia, el și-a pierdut fișa apostolului cu ce avea de făcut. A uitat să mai facă ceva? S-a uitat în oglindă și a spus, ce frumos, mis. Nu mai zic mai departe, cine știe mai departe, așa. De aceea vreau să știți, fraților, că noi, ca oamenii lui Dumnezeu, am rămas întregi. Ei au pierdut autoritatea. Ei nu au autoritatea asupra omului. Ei doar îl sfătuiesc pe om. Autoritatea să-i comande nu mai au peste om. Pentru că este scris, v-am dat putere peste șerpi, peste năpârci. Iar în altă parte spune, în numele meu vă veți scoate draci, demoni. În numele meu. Iată semnul ce vor sfârși pe cei ce vor crede. Nu pe păstori, nu pe proroci, nu pe apostoli. Că nu mergem, frate, la eliberare, ci decât cu ești ordinat, nu mergi la eliberare, frate. Știți?
Adică la eliberare la un om bolnav, la un om care e îndrăcit, la un om care are... Dar nu orice. Acolo trebuie să meargă, fraților, nu ordinații, ci credincioși. Amin. Așa spune Sfânta Scriptură și eu vreau să rămân la cele smerite. Amin. Nu vreau să vin nici cu învățături noi, ci vreau să rămân la cele smerite. Iubiții Domnului, demonii sunt ființe spirituale care au personalitate și inteligență, sunt membri ai împărăției Satanei și dușmani ai lui Dumnezeu și până Dumnezeu dușmani ai omului. Cei mai mari dușmani ai omului, el vine și spune ca prieten, el vine să te sfătuiască de bine. Dar binele lui în viclenia lui, că el e tatăl minciunii și el e tatăl vicleniilor. Binele lui e răul tău. Ca să ajungi în foc nu trebuie să faci nimic. Fiți foarte atent la ce vă spun. Sunt mulți care nu v-ați întors la Dumnezeu și sunt sigur că în seara asta veți lua o hotărâre în mintea noastră. Ca să ajungi în foc nu trebuie să faci nimic în iad. Cum te-ai născut? Cu credința părinților tăi, cu viața lor, cu viețuirea ta. Mergi înainte până când vine timpul, că nu te întreabă Dumnezeu, nici când te aduce, nici când te ia, nu spune. Vezi că te aduc sau vezi că te iau. Nu, nu. Deodată te trezești că ai plecat, gata. Eu am murit de frică, că nu m-am predat când trebuia să mă predau. Lasă că mă predau o săptămână de vine. Ei, săptămâna aia nu mai dormi, fraților, noapte, că dacă vine Domnul și mă, sau dacă mi se întâmplă ceva, direct în foc mă duc. Nu se știe când pleci. Acum e timpul tău azi, în clipa asta. Mâine ce va fi, nu știu, eram cu Simeon Stanciu cu cântărețul la Cluj la o evangelizare și cânta și avea un har când cânta și vine omul și ia microfonul până când cânta și el mai frumos, de plângeau frații și surori. Și ce fraților, eu vreau acum să mă predau, să-L primesc pe Domnul Iisus în inima mea. S-a supărat el închid, dar după aia s-a bucurat, a venit un suflet, n-a cântat de bine. Am făcut rugăciunea de predare, până a cântat cântarea, au plecat el și cu încăpatul, cu mașina, conducea altul. Au intrat într-un pom și toți 5 s-au făcut praf. Praf! Dar ăla care a plecat mântuit, fraților. De aceea ai grijă când pleci de aici. Pleci cu Domnul sau pleci fără Domnul. Pentru că vreau să spun, când ați intrat aici, aici e prezent Dumnezeu și Duhul lui Dumnezeu. E casa Domnului. Amin. Toți chiriașii cu care am venit pe noi, că sunt ciorchini, au rămas afară. Rămân afară. Și cei care au fost ca fratele și ca mine un pic cu inima închisă, strânsă și și-au dat deschis inima de bucuria Domnului și de harul și de prezența Domnului, nu va mai avea putere să mai lipească de ei. Vor cădea leșin când ieșim de aici plin de puterea Domnului. Plin de Duhul lui Dumnezeu și plin de dragostea lui Dumnezeu. Ca de leșin. Dar toți chiriașii de la ușă să vor urca cu ei, că nu l-au primit pe Domnul. Și starea lor va fi de 7 ori mai rea mâine. De aceea am în vedere în seara aceasta să cugetați în inimile dumneavoastră cei care nu l-ați primit până se va termina lucrarea aceasta. Și vă spuneam, iubiții Domnului, că Satana și o parte de îngerii lui au fost exilați din ceruri în văzduh. Sunt 3 ceruri. Cerul care zboară păsările cerului și avioanele pe el, vizibil cu ochii aceștia de carne. Deasupra lui al doilea cer e văzduhul. Și deasupra văzduhului, al 3-lea cer unde locuiește Dumnezeu. Pavel spune că el a fost răpit la al 3-lea cer. Spun unii că a fost, să simte ca în al 9-lea cer, altul ca în al 12-lea cer. Dar noi nu-i contrazicem, pentru că dacă e în încredințare treaba lui, el poate să ajungă acolo. Deși, dacă nu există, nu poate ajunge. Și au fost alungați. Satana, însă, nu s-a lăsat, n-a stat. Și a căutat să pricinuiască oamenilor, creației lui Dumnezeu, mari necazuri. Să-i mintă, să-i înșele, să-i învrăjbească, să se lupte, să se războiască, să se omoare unii pe alții. Acolo unde vedeți că e un conflict între doi, unul din doi e îndrăcit. Așa că frățiorul meu, că îi ziceai tu frate lui X, așa, când ți-am spus să nu mai zici frate, să nu mai zici. Ai înțeles? Să nu porți ură, pentru că cine urăște un ucigaș, nu mai te însoțești cu el, că tu te însoțești cu frații și cu surorile, nu cu dracii. Care răpesc, care bat, care fură și care caută să înșele. Dracii la foc. Acolo e locul lor. Și o să spuneți, dar de unde știi, frate, tu, că ăia se duc acolo și ceilalți dincolo? Este scris la cartea Matei 25, în ziua judecății,
La dreapta vor fi toți cei ce au slujit lui Dumnezeu cu credință, ca oile. Iar la stânga, câtă frunză și iarbă, precum caprile, vor fi toți cei care nu au slujit. Și le vă spun celor de la dreapta, veniți binecuvântații Tatălui meu, demoșteniți împărăția cerurilor care v-a fost pregătită în veșnicie. Ce a fost pregătit pentru oameni? Împărăția cerurilor. Amin, amin. Ce le va spune caprelor? Plecați de la blestemație. Că nu vă cunosc. În focul cel veșnic. Mergeți în focul cel veșnic făcut pentru Satana și îngerii lui. Auziți pentru cine a fost creat iadul, iubiții Domnului? Pentru Satana și îngerii lui. De aceea eu astăzi vreau să vă spun că nu trebuie să faci nimic. Cum te-ai născut, mergi și direct în focal. Ca să ajungi în cer, însă trebuie să faci ceva. Și cine spune Scriptura că trebuie să facem să ajungem în cer? Evanghelia după Ioan, capitolul 1. Domnul Iisus Hristos a venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Acum vine ce trebuie să fac eu primul pas. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică cred în numele Lui. Amin. Le-a dat voie să se numească copiii ai lui Dumnezeu. Copiii ai lui Dumnezeu. Cine e copilul lui Dumnezeu? Cine îl primește pe Domnul Iisus? Amin. Amin. Ca Domn și Mântuitor. Aleluia. Aleluia. Amin, amin. Care e al doilea pas? Marcu 16 cu 17. Mergeți și propovăduiți Evanghelia la orice faptură. Cine va crede și se va boteza, se va boteza. El trebuie să se boteze. Pentru că dacă era bine copilul la 6 săptămâni să fie botezat, la 6 săptămâni trebuia să-i dea și permis de conducere, nu? De ce nu-l înscrie la liceu? Nu-l înscrie că nu e vârsta, nu? Nu știe să scrie, nu știe să vorbească. Și vin și eu ca Domnul Iisus, suflet de prea curvare. O să spună că, păi nu, că dacă a fost părinții creștini să naște și copil, nu e adevărat, copilul se naște, nu îngeraș negru, cu toate păcatele de la Adam și Eva, pe tot neamul lor, toate păcatele se naște cu el. După ce e binecuvântat, după ce se roagă pentru el și părinții, înainte să roagă și atunci el devine fiică de Dumnezeu. Amin. Amin, amin. Adică Domnul. Slavă Lui. Și iubiții Domnului, vreau să înțelegeți încă un lucru, că împărăția lui Satan este un imperiu bine organizat al răului. De aceea eu am ieșit din rău, am ieșit din moarte și am venit la viață. Când l-am primit pe Domnul și am făcut botezul. Botezul e un contract cu cerul. Nu e o curăție de tine și ne trupești, spunea Sfântul Apostol Petru. Adică mă bag în apă uscat și e sud. Sau mă bag murdar și e spurat. Nu? Este mărturia unui cuget curat. Poate să mărturisească copilul ăla de 6 săptămâni? Întreabă pe nașă, te lepezi de Satana sau cum e formula lor. Nu poate. Iubiții Domnului, am făcut o paralelă și am ajuns acum la un punct când vreau să înțelegeți că în timpul de față Satana luptă nu împotriva tuturor oamenilor, ci mai cu seamă împotriva credincioșilor și mai cu seamă împotriva lucrătorilor lui Dumnezeu, vaselor de cinste ale Domnului. Într-o vedenie arăta unei surori, era cârciuma plină, de bețivi, de fumători, de curvari, de hoți, de vicleni, de toți, un singur diavol era sus, picior peste picior cu cizme roșii și fuma. Unul singur. Iar pe biserică erau ciorchini pe afară. Câtă frunză și ea. Unde se duce el? Să atace copiii Domnului, să-i depărteze de Dumnezeu, să-i trântească, să-i mintă, să-i înșele. Dacă e cu putință, să-i ducă la moarte. Se întâmplă câteva lucruri acum. La sfârșitul acestei lumi, spune Sfânta Scriptură, că Satana va fi închis și legat. Acum, Noul Testament prezintă lumea ca fiind o înstrăinată de Dumnezeu și sub stăpânirea lui Satana, adică îi spune stăpânitorul lumii acesteia. Toată lumea zace în cel rău și prietenia cu lumea este vrăjmășie cu Dumnezeu. Acum este timpul să te cercetezi, să te pui într-un gândar, să vezi. Ești prieten cu lumea? Faci ce face lumea? Sau ești aparte de lume? Dacă ești prieten cu lumea, ești vrăjmașul lui Dumnezeu. Dacă faci ce face lumea, ești departe de Dumnezeu. Dacă ai ieșit de lume
și a venit la credință, iată ce fac copiii, Doamne. Laudă pe Domnul. Amin. Amin. Slavă ție, Doamne. Se sfințesc ascultând cuvântul Domnului. Amin. Amin. Le mărește credința, le mărește sfințenia, Amin. înțelepciunea, Amin. îi vindecă la un cuvânt. Îi vindecă Amin. cei ce ascultă cu inima deschisă. Așa. Slăvit să fie numele Amin. Domnului. Amin. Slavă Glorie ție. Domnului. Amin, Doamne. Slavă ție. Domnul Iisus Hristos a venit pe pământ pentru a ne prezenta Evanghelia, adevărul lui Dumnezeu și pentru a ne depărta de cel rău și a ne dă putere și autoritate asupra Lui. Amin. Pentru că El a spus, am puterea să-mi dau viața și am puterea să iau înapoi. Cel ce păzește poruncile mele în ziua de apoi, printre altele, spune mai multe, eu ajung numai la cuvântul care ne interesează. În ziua de apoi eu îl voi învia. Eu îl voi învia. Slavă Domnului. Iubiții Domnului, este un lucru deosebit, este o cinste mare pentru mine să fiu înviat în ziua de apoi. N-am în vedere moartea aceasta care schimbăm trupul. Trupul ăsta se schimbă. Sau se transformă, dacă vom face parte dintre cei care vine răpirea să ne ia, se transformă la clipeala ochiului, din trup firesc, lumesc, în trup ceresc, spune cuvântul lui Dumnezeu, așa? Care intră pe peretele ăsta ca și când nu e pântavan la fel, care se deplasează cu viteza gândului. M-am gândit Ploiești, Ploiești, m-am gândit Londra, Londra, m-am gândit Cer. Asta e viteza de deplasare a corpurilor cerești. Nu se mai supun gravitației, nu mai mănâncă, nu mai bea, ci se hrănește cu cuvântul lui Dumnezeu, mărie Domnului, Amin. mărie Lui, cu laude și cântări de laudă. Aș vrea să înțelegem câteva lucruri acum, am ajuns la punctul care ne interesează cel mai mult, despre iad. Și am aici o întrebare care spune așa, de ce a fost creat iadul? Focul cel veșnic a fost pregătit diavolului și îngerilor lui Matei 25:41. Iar în 2 Petru 2:4 citim, n-a cruțat Dumnezeu pe îngerii care au păcătuit, ci i-a aruncat în adânc păstrați pentru judecată. Pe cei mai puternici, pentru că este scris în Scriptură că nu s-a dat omului nicio ispită peste care să nu treacă. Iar îngerii care aveau mai mare putere decât autoritatea dată nouă credincioșilor de către Dumnezeu, îi ține legați acolo pentru ziua judecății. Le-a dat numai la ea care putem să-i călcăm pe cap. De aceea să nu vă temeți niciodată. Iar rămânește ca un leu și caută pe cine să înghită. Dar spune Sfânta Scriptură în fața noastră, fiți atenți că nu toți știu să explice lucrul acesta. Nu au nicio putere în fața noastră a copiilor Domnului, că față de el alții interferește și face cum vrea. Numai în fața noastră a copiilor Domnului n-au nicio putere. Amin. Marire Domnului. Slavă ție, Doamne. Cine va mai fi în iad a față de demoni și de îngeri? Apoi va zice celor de la stânga lui, duce-vă de la mine blestemaților în focul cel veșnic care a fost pregătit diavolul și îngerilor lui. În focul cel veșnic, mersi, care a fost pregătit diavolul și îngerilor lui. Deci iată cine mai e iad afară de satana și de îngerii lui. Cei care nu fac legământul cu Domnul, cei care nu vin să slujească Domnul, cei care nu-L aleg pe Domnul ca Domn și Mântuitor, ca stăpân. Și rămân în stăpânul, rămân în autoritatea stăpânului lumii acesteia. Stăpânul lumii acesteia e Satan. El chiar pe Domnul Iisus a vrut să-L înșele. L-a dus sus pe un munte înalt și a arătat toate frumusețile pământului și a spus, toate mie au fost date mie. Mi-au fost mie date toate. Dacă te închin mie, ție ți le voi da. Nu trebuia să-i spune Domnul Iisus treaba asta, că erau ale Lui. Știți ce spune Sfânta Scriptură la Evanghelia după Ioan, capitolul 1? Toate lucrurile au fost făcute prin El. Și nimic din tot ceea ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. Adică îi dădea Satana ceea ce crease El. Știți? Tu te duci, muncești, îți faci un scaun și vine altcineva și zice, cât îmi dai pe scaunul ăsta? Dacă te închid mie, ți-l dau ție. Veni de el în cap. E, Domnul nu i-a dat. Și Domnul să ne ajute să nu facem de asta. Amin. Există într-adevăr foc în iad? Bogatul a strigat, Părinte Avrame, fie-ți milă de mine și trimite pe Lazar să-și moaie vârful degetului în apă și să răcorească limba, că-și grozav sunt chinuit de văpaia aceasta. Iisus a zis, tot așa va fi la sfârșitul veacului. Îngerii vor ieși, vor despărți pe cei din mijlocul celor buni și va arunca în cuptorul aprins, acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Deci există un om
care a văzut și care a venit și a povestit. E vorba de pilda lui Lazar și a bogatului nemilostiv. În iad vor exista trupuri fizice. Iisus a zis, nu vă temeți de cei ce ucid trupul, dar care nu pot ucide sufletul, ci temeți-vă mai degrabă de cel ce poate să piardă și sufletul și trupul în ghienă. Vom fi în trup și în suflet și în duh, exact ca acum în ghienă. Dar numai rețineți, focul ghienei nu mistuie ca focul care bag lemnul eu pe foc și mi-arde lemnul de să face cenușă. Nu! Ăla nu mistuie, doar rănește, doar arde, doar chinuie. Spune și cum chinuie. Unde focul nu se stinge și viermele nu moare. Ca și când te zgâmâie ceva, te rupe. Dă-ți vine să te rupi, să te... Înțelegeți, iubiții Domnului? Asta e ea. Nu femei și lăutari, cum spune Satana pe unul cu unul și cu altul. Nu. Femeile sunt aici și lăutarii. Dacă știi, să te duci la lăutarii Domnului și la femeile Domnului. Sunt aici. Și Domnul îți dă pe cea mai frumoasă țiță. Mi-a dat mie. Și cum a dat la toți frații care sunt căsătoriți, cea mai frumoasă. Mărire Lui. Amin. Adică, dacă era vreuna mai frumoasă, după cum arăt eu, mi-o dădea. Dar n-a fost. Cea care mi-a dat-o mie este cea mai frumoasă după cum arăt și după cum o comport și după cum sunt constituit eu din creștere până în tări. E cea mai frumoasă care putea să mi-o dea Dumnezeu. Mărire Lui. Amin. Și soțul la fel. De aceea, el e capul ei și ea este ajutorul potrivit, mărire Domnului. Amin. Lăudat să fie Domnul. Amin. Focul iadului este veșnic și fumul chinului lor se suie în sus în vecii vecilor. Și nici ziua, nici noaptea n-au odihnă, unde viermele lor nu moare și focul nu se stinge. Apocalipsa 4:11 și Marcu 9:48. Auziți? Există. Focul iadului e veșnic. Cei nelegiuiți vor suferi în iad, a murit bogatul și l-au îngropat. Pe când era el în locuința morților în chinuri, și-a ridicat ochii în sus și a văzut de departe pe Avram și pe Lazar în sânul lui și a strigat. Vedeți, dumneavoastră? În iad vor fi rememorate scene din trecutul trăit pe pământ. Iubiții Domnului, în iad nu există viitor. În iad nu există speranță și nădejde. În iad există doar chin și suferință și părere de rău, că am trăit atâta vreme acolo, am văzut pe toți care s-au întors la Dumnezeu și eu n-am făcut-o. Era prioritatea vieții mele. Era cel mai minunat lucru pe care puteam să-l fac și nu l-am făcut. Sau l-am făcut și m-am lăsat mai rău. Am apucat să gust din frumusețea lui Dumnezeu, din minunile și din darurile Lui. Sunt cei pierduți în iad îngrijorați de soarta celor dragii lor pe pământ, da? Sunt, pentru că ați văzut ce spunea bogatul. Ai milă, mai am 5 frați acasă, trimite pe Lazar la ei, că dacă a înviat cineva de morți, negreșit să vor întoarce. Să vor întoarce, că le va spune unde sunt eu, să nu vină și ei părinte Avrame unde sunt eu. Să facă ceva eu aici. Și Avrame a spus, au pe Moise și proroci, adică au scripturile. Negreșit! Dacă va învia cineva de mort, nu vor asculta, dacă nu, ascultă de Scripturi. Doamne, ai milă de noi. Amin, Doamne, te rugăm. Sunt ascultate rugăciunile celor pierduți? Avram i-a răspuns, dacă nu ascultă pe Moise și pe proroci, nu vor crede nici chiar dacă ar învia cineva din morți. Nu sunt ascultate, iubiți. Nu. Se poate ca cei pierduți să întâlnească după moarte pe cei dragi care sunt creștini? Nu, e răspunsul. Pe lângă toate acestea, între noi și voi este o prăpastie atât de mare, așa ca cei ce ar vrea să treacă de aici la voi sau de la voi, la noi să nu poată. Nimeni pot vedea. Ți-a murit cineva drag și a fost pocăit, nu mai poți vedea dacă nu te pocăiești. La revedere. Poate un păcătos să obțină mântuire după moarte? Oamenilor le este rânduit să moară o singură dată, iar după aceea vine judecata. Cine este nedrept să fie nedrept mai departe. Cine este întinat să se întineze mai departe. Cine este fără prihană să trăiască mai departe fără prihană. Cine este sfânt să se sfințească mai departe. Glorie Domnului. Apocalipsa 22:11.
Preiubiții Domnului. Nu este de joacă. Nu mai poate nimeni obține după moarte mântuirea. De ce? Că mântuirea este un har al lui Dumnezeu în timpul vieții. O alegere a ta. Și spune Sfânta Scriptură, în cartea Deuteronomului, ți-am pus în mână binele și răul. Ți-am pus în mână binecuvântarea și blestemul. Ți-am pus în mână viața veșnică și moartea, alege. Și să vedeți ce minunat e Dumnezeu, să gândește că e poate unul atât de astupat la minte încât nu poate să aleagă ce trebuie și spune: te îndemn a alege binele, te îndemn a alege binecuvântarea, te îndemn a alege viața veșnică. Glorie Domnului. Lăudat să fie numele Lui. Amin. Preiubiții Domnului, în fața unui Dumnezeu atât de minunat, atât de bun cu noi, atât de îndurător, de milostiv, atât de frumos și de minunat și de scump, care mi oferă tot ce vreau și lasă la latitudinea mea. E vreunul care își vrea răul lui? Sunt foarte mulțumiți. După calculele la ora actuală, 2,8% s-au întors la Domnul în populația globului. Sunt creștini veritabili. Adică 97,2% sunt foc, lemne de foc, paie, fân tresti. Doamne, milă de noi. Amin. Amin. Cum poate scăpa un păcătos de pedeapsa iadului? Auziți? Există o soluție. Dar soluția aceasta este viabilă numai cu o condiție. Numai pentru păcătoși. Dacă cineva crede că nu e păcătos, atunci pentru ăla nu există cer. Că Domnul Iisus Hristos spune: veniți la mine toți cei trudiți și împovărați. Trudiți și împovărați. Numai păcătoșii cheamă Domnul la ei. Numai păcătoșii se bucură de moartea lui pe cruce, de jertfa supremă, de sângele sfânt al lui. Ca să fie iertați. El oferă iertarea în dar. Fără plată, fără bani. Numai să spui: da, stăpâne, iartă-mă. Atât. Amin. Mările lui. Amin. Amin. Ai ocazia astăzi, dacă n-ai spus, da, să spui. Pentru că e o asigurare la Ada Suceresc. Aleluia, Doamne, slavă ție, Doamne. Mările lui Dumnezeu. Amin. Amin. Prin neascultare, omul de întâi a murit spiritual și apoi fizic. Moartea spirituală, vă spuneam, aduce moartea fizică. Boala spirituală aduce boală fizică și așa mai departe. Înțelegeți? Adam a fost făcut după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, nemuritor, veșnic, dar păcatul, închinarea lui, l-a făcut să moară. Vrea să lămurim cu mărul ăsta al lui Adam, cum este, cu fructul ăsta. A fost măr, a fost pană sau a fost pruc? Vedeți? Auzi ce zice sora, măr. Iubiții Domnului, vreau să spun că n-a fost niciun fruct fizic, pipăibil, palpabil. Nu spune nicăieri de un fruct, ci spune din rodul pomului, cunoștinței, din rod. Să nu mâncați. Care era pomul cunoștinței binele și răului? Că am spus că e pomul vieții veșnice în rai și pomul cunoștinței binelui și răului. Pomul vieții veșnice a fost până la moartea Domnului Iisus Hristos pe cruce, păzit de îngeri cu sabile împăpăiate, nu s-a să nu guste nimeni din el să nu mai moară. Dar după ce a murit Domnul Iisus Hristos, ne-a dat voie să gustăm din mântuirea lui pe cruce. Amin. În viața veșnică. Eu sunt calea, adevărul și viața veșnică. Amin. Adevărat, adevărat vă spun că cine mă mănâncă pe mine, mănâncă trupul meu și bea sângele meu, în veci nu va mai muri. Aleluia. Glorie Lui. Amin. Adevărat, adevărat vă spun că trupul meu e cu adevărat o mâncare și sângele meu e cu adevărat o băutură. Slavă Domnului. De aceea am lăsat masa dracilor și am venit la masa Domnului, iubiți-vă. Binecuvântat. Că mâncăm viață veșnică și bem Amin. putere și sânge și sfânt neprihănit. Amin. Glorie Domnului. Amin. Vreau să vă știți că nu numai oamenii se tem de el. Și demonii se tem de el. Și țipă și strigă: Iisuse, știm cine ești! E Sfântul lui Dumnezeu! Ai venit să ne legi înainte de vreme? Ai venit să ne chinuiești, spune în altă parte. Adică să-i trimită în iad. Să tem, fraților. Iar în altă parte spune: încă n-a venit vremea. N-a venit vremea. Dacă demonii se tem de iad,
care sunt vorba aceea, carnea de tuna iad, lemnul de foc. Cu cât mai mult ar trebui să facem noi, preiubiții Domnului. V-am să vă spun acum câteva caracteristici scripturale ale Sfintei Scripturii cu privire la iad. În primul rând, în iad se face un blocaj al memoriei și al cunoștinței tale numai cu privire la trecut. În iad nu te mai gândești nici la prezent, că n-ai cum să te gândești în suferința și în chinul acela, nici la viitor. Ci numai la trecut, la ce am făcut. Cum am putut să fac? Cum am putut să nu fac ce trebuia și să fac ce e rău? Chinul acesta este mai grav decât cel al focului. Mustrarea conștiinței. În al doilea rând, în iad nu există lumină. Este întunerică, pentru că Satana este și prințul întunericului. În iad nu e lumina, lumina e în ceruri. Eu sunt lumina lumii. Voi sunteți lumina lumii. Lumina a venit în întuneric și întunericul n-a biruit-o și nu o va birui în veci. Amin. El va rămâne acolo, în iad atât de întuneric. Cum va fi în întunericul ăla și în chinurile acelea? Ai milă de noi, da. Ai milă, Doamne. De plânsul și spirmirea de în iad există, iubiții Domnului, un foc veșnic care nu se stinge. Așa spune Sfânta Scriptură, am citit. Și odată ce focul e veșnic, și chinul este veșnic. Că focul nu mistuie, ci doar chinuie. Viermele nu moare și focul nu se stinge. În permanență ești chinuit și urli. În al patrulea rând, în iad nu există apă. Iar trupul acesta, la foc și la căldură, cere apă. Și o să zic, unde știi, mă, frate, ai fost pe acolo? Nu, avem în Sfânta Scriptură bogatul nemilostiv care spune, fiți atenți ce răsplată îl roagă pe Avram. Pune-l pe Lazar să moaie degetul în apă, un deget în apă, să-mi dea pe buze. Ce răsplată mare, un deget muiat. Mare răsplată. Nu va avea parte la acolo. Și care ați postit în zilele de căldură mare, știți cum vi se usucă buzele și cum își cere. Tot trupul apă. Slăvit să fie numele Domnului, că El ne dă putere. Amin. Amin. Aleluia, Doamne. Închipuiți-vă atunci dacă într-o zi de jertfă e așa, cum este acum. În el nu există speranță, nu există nădejde, nu există bine. În iad doar chin, suferință, blestem, necaz. Acestea sunt cuvintele pentru iad. Și Dumnezeu să ne scape pe cei mai mari dușmani ai noștri de acolo. Amin. Amin. În iad, iubiții Domnului, mai lipsește un lucru. Trupurile acestea au nevoie de odihnă. Și în iad nu există odihnă. Am fost, înainte să vin aseară, am fost la o noapte de veche la Timișoara și am stat până la 2 și ceva. N-am putut să dormim, până la 2 și ceva ne-am culcat. Deci a fost mare har, mare bucurie. A lucrat Dumnezeu minunat acolo. Și de dimineața la 7 ne-am sculat să plecăm încoace. Și soția mea era dărâmată. Pentru că n-a putut să doarmă, că au fost niște probleme, niște gălăgii, niște pe acolo. Și când m-am trezit de dimineața, i-am spus, iubita, a sosit timpul să ne sculăm. Mai lasă-mă 5 minute, că nici nu pot deschide ochii. Deci a putut să mai stea 5 minute, în iad nu mai pot să stea nici o secundă. Pentru că în iad ești tot timpul muncit, ești tot timpul chinuit, acolo nu mai ai timp de odihnă. Aici ai pauză, dacă ești la școală ai 10 minute, la serviciu dacă n-ai ți-o iei. Ieși până afară, te duci, te dai cu un pic de apă pe tine, te miști un pic și te agățează de treabă. Ai un timp de răsuflare, ai un timp de respirație, în iad numai așa ceva. Doamne, ferește-ne pe toți. Amin. Amin. În iad nu există viitor. În iad nu există viitor. În iad nu există viitor pentru că viitorul există numai în cer. Așa.
Și viitorul din ceruri este veșnicie. Amin. Binecuvântat să fie Domnul. Amin, Doamne. Poți să o oprești. Pe crucea din dealul Golgotei a murit Iisus Hristos pentru tine și pentru mine.